Salutare, bă, fraților, și bine m-am regăsit la o nouă serie în care această serie o să se numească Survival cu Bubu, frate. Ce ai făcut, nene, mă? Și mi-am dat eu game mode-ul ca să-mi iau și eu niște mâncare, să nu mor acum de foame. Și da, poate o să filmăm odată și cu Mihai's World. Da. Poate o să mai filmăm și cu fratele meu. Dacă vă întrebați cine e fratele meu este Pickaxe Knives. Așa îl cheamă pe Clash Royale. Și pe YouTube îl cheamă Pickaxe YT. Și face și el videoclipul cu Hill Climb Racing 1, nu 2. Dar cu hack am văzut și eu pe acolo. El când filma al doilea episod, eu eram chiar acolo lângă el și mă uitam la el cum se joacă. Da. Și am un inventar ca pe PC, boss. Da, și mă scuzați dacă o să mai apară niște de-astea pe aici. Da, mă uitam la Deamaxe. Mă scuzați dacă o să apară niște reclame, dar nu mi-a luat și telefon și da. O să-mi iau și o să filmăm de pe el. O să filmez, pardon, de pe el. Și poate o să mai facem și live-uri. Primele live-uri cred că o să fie peste 2 ani. Primul live. Pentru că peste 2 ani o să-mi iau telefon. Da, și fac un crafting table. Așa. Stick-uri. Așa, mi le pun aici. Da, fraților, nu cred că o să începe ca să facem casa în acest episod. Poate în episoadele celelalte care o să urmeze o să putem și noi ca să facem o casă mai frumușică. Dacă vezi asta, Mihai's World, respect, frate. Hai să-mi pun chesturile aici. Da, știu că am și lag mult, cred. Sau, poate pe filmare nu se vede așa cu lăguit. Dar, nu contează. Mergem acum în minuță. Așa. Da, și am toate alea activate ca să pot să dau times a day și din astea. Toggle downfall din astea. Uitați. Vedeți? Toate astea sunt aici. Pot să dau OP, pot să dau... Cine intră cu mine pot să-i dau OP ca să facă și el ce-o vrea. Și el pe acolo. Da, în seria asta poate să intre și Mihai. Și mai zic o dată, respect, frate. Da, așa vorbesc eu cu respect, frate, și de-astea. Dar el nu e fratele meu. Dacă vă întrebați unde ne-am cunoscut noi nu ne-am văzut în viața noastră, dar ne știm de pe YouTube. Cum se știe și Magda cu Max, era să zic, Magda cu Shelly, chestii din astea. Dacă vedeți acolo imaginea mea, cea frumoasă cu căcat și cu tie igienică. Oh my fucking shit! Aoleu! Cred că o să-mi fac un furnace. Da, n-am de ce. Bă, fraților, aș aprecia și eu ca să dați acolo un like.
că mă bate mama. Glumesc. Vă place skin-ul meu? Vă place cum să nu? Ia uite ce skin am eu în mișto, mă. Și dacă știți cum mă cheamă pe mine, numele meu nu este Bubu, cum l-am pe YouTube. Numele meu este Răzvan. Da. Aș face și cu facecam, dar... No. Nu mai știu ce să fac. Poate să mă mut aici. Da. Ar trebui. Nu pot. Luăm astea, toate, Da, și dacă vă întrebați de ce n-am alea activate, ca să vedeți pe ce apăs eu sau pe ce fac eu, aveți asta de la Minecraft, rotundul ăla. Sunt porc acolo. Porcule, te mănânc. Asta că nici nu mi-e foame. Dar e pe easy, mă. Da, am lag că filmez cu Mobizen. Nu e prea bună această aplicație. Dar, să spuneți și mie în comentarii niște aplicații de făcut live pe Android 0.1 sau nu știu de care e ăsta. Da, cred că 0.1. Da. 0.1. Da, și fratele meu Picait are un abonat. Nu s-a apucat de mult, s-a apucat doar una. Și fratele lui Trex, John, a făcut în 2 zile, cât crezi? 5.000 de abonați. Da, frate, ce ai făcut? Da, frate. Păi, dar ce ai făcut, mă, nene, mă? Așa rămânem tot episodul. Glumesc. Da. What the fuck? Uai, ce mișto. Respect fratele meu. Să vă abonați și la el. Pica. Da, dacă vă întrebați dacă o să facă și el live-uri, poate o să fiu și eu acolo. La el în lives. În live. Da, o să fiu și eu acolo. Cred că o să fac live cu Mobizen live. Da, și când o să-mi iau eu telefon, cu ce credeți că o să-mi fac eu live? Cred că o să fac cu ăla, cu Gusher. Și cu Gusher și cu ăla, Mobizen. Da, mai repede cu Gusher, că Gusher e bun rău. Vi recomand. Da, fraților, ne-am lungit cu acest episod. Mult ne-am lungit. Dar nu contează. Pentru că noi suntem niște șmecheri și ne permitem să ne lungim cu toate episoadele. Bă, fraților, cred că cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Bubu și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!